Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod Wines of Romania podcast. Acest podcast este inspirat de programul național Deschidem vinul românesc, program dezvoltat de Carrefour România. Astăzi am o invitată foarte specială și foarte dragă, Sonia Argint. Sonia, bine ai venit la podcastul Wines of Romania. Îți mulțumesc foarte mult pentru invitație. Este o bucurie și este o bucurie să vin într-un context în care vorbim despre un subiect care poate că mă scoate un pic din zona de confort, deși subiectul nu l-am stabilit foarte clar. Este foarte modestă, este foarte în confort. Sonia tocmai s-a întors din Toscana, din Italia, călătorește în lumea vinului din mai multe puncte de vedere și o să vorbim în minutele următoare. O întrebam mai devreme pe Sonia. Sonia, cum să te prezintă ascultătorilor și celor care ne urmăresc? Și a început să mă înșire mai multe titluri, roluri, experiențe și expertize, de la personalitate multimedia, la creatoare de conținut, prezentatoare TV, ambasadora uneia dintre cele mai frumoase crame, nu doar din România, ci și din Europa, aș îndrăzni să spun. Așadar, Sonia, care este titlul sau rolul sau cum îți place ție să te prezinți celor care poate nu te-au văzut sau nu te-au ascultat niciodată? Vai, ce întrebare grea! Nu puteai să încep cu ceva simplu. Și de ce te-am întrebat? La ce școală ai fost? Pentru că, așa cum spuneam mai devreme, este foarte, foarte greu să alegi un rol având în vedere complexitatea activității, îndrăznesc să zic, activității noastre. Uite, îmi place foarte mult această expresie cu personalitate multimedia și spun de ce, pentru că începuturile activității mele au fost în televiziune și 22 de ani din viața mea am activat în televiziune, în televiziunea română și cumva rămân prinsă acolo, ancorată în statutul de prezentator TV. Însă am făcut această trecere către lumea online, către Instagram, Facebook, unde cresc conținut, dar cresc conținut și prin intermediul site-ului meu, duor.ro, care presupune scris. Și multimedia. Sunt mai multe medii de comunicare. Unde găsești inspirație pentru frumos? Pentru că în tot ceea ce faci sau comunici, cumva sentimentul de frumos este prezent, indiferent că scrii, indiferent că realizezi un video sau povestești despre ceva. Unde găsești inspirație? Inspirația pentru frumos mi-a fost transmisă de acasă, de mama mea, care a fost dintotdeauna preocupată la nivelul la care se putea la momentul respectiv de frumos, de casă frumoasă, de o apariție frumoasă și elegantă. Cumva am crescut într-un spirit estetic care m-a avantajat, care mi-a deschis ochii către tot ceea ce este frumos. Am început de devreme să călătoresc cu părinții mei în străinătate, în Austria, în Ungaria, la Budapesta. Cred că am fost la Budapesta de 20 de ori în copilărie. Și îți dai seama că atunci când ești tânăr și ai experiențe faine și ajungi în orașe cu multă cultură, bogate, cu o arhitectură impresionantă, lucrurile astea te marchează și ajungi să le cauți în jurul tău. Din păcate, în jurul nostru, adică aici în București, trebuie să depui un efort consistent ca să cauți frumosul, dar cred că l-avem în jurul nostru și este important să nu îl trecem cu vederea, pentru că doar la modul acesta putem să... Știi, când faci o postare pe Facebook sau pe Instagram și cauți unghiurile frumoase ale orașului, poate arăți și altora, uite, se poate și așa. Știi? Avem tot timpul în jurul nostru frumos, trebuie doar să vrem să-l vedem. Știi, mergi pe stradă, trotuarul este rupt, dar dacă te uiți în jos, îl vezi rupt. Dacă te uiți un pic mai sus, vezi copacii care au înverzit. Dacă te uiți și mai sus, vezi cerul care este albastru. Care este satisfacția prima care îți vine în minte, cea mai dragă ție? Gândul care îmi vine în acest moment este colecția de coliere pe care am făcut-o acum mai bine de 10 ani. Am avut într-o dimineață o inspirație, am luat niște perle, am luat un rips pe care le-am îmbinat și a ieșit un colier superb. Și de atunci, cumva, mulți ani am făcut acele coliere care reprezentau frumosul ieșit din mâinile mele. Ce frumos!
Da, ăla este un lucru de care sunt în continuare foarte mândră și sunt foarte mândră că acum am reluat după ceva vreme această activitate într-o colaborare. Am făcut o colecție de perle, 3 șiraguri de perle care au fost fantastice. Adică ai zis că ai început o colaborare nouă care are legătură cu perlele. E o colecție de 3 coliere de perle. Unde să găsesc aceste coliere? Am voie să spun Normal. la Obsidian. Păi spune! A fost o colecție capsulă care s-a epuizat, a fost în ediție limitată, dar acum scoatem o nouă colecție capsulă. Acum însemnând în vreo lună. perfect, deci pe când va ieși podcastul mai bine. Deci tocmai ce mi-am dat deadline. Păi podcastul nu va fi difuzat astăzi, așa că mai câștigi o săptămână, 2. Hai, Doamne! Sonia, cum transmiți sentimentul și legătura cu frumos băieților tăi? Asta este o chestiune destul de dificilă, pentru că una înseamnă frumosul pentru femei și alta înseamnă pentru bărbat. Pentru băiatul meu cel mare, de exemplu, până acum 2-3 ani, felul în care se îmbrăca nu reprezenta nimic. Spunea, eu vreau să-mi pun pe mine niște haine în care să mă simt confortabil. Niște haine puteau să fie orice. De 3 ani încoace, și-a dezvoltat un simț estetic, se cunoaște pe el mai bine și a început să caute anumite direcții vestimentare. Îi plac culorile basic, mult alb, mult negru, mult monocrom, gri. Nu-mi dau seama dacă acest simț estetic i-a fost insuflat în vreun fel de mine sau pur și simplu este gustul lui. Aș minți să spun că am un răspuns foarte clar, pentru că ceea ce privește băieții, nu știu. Simți că ai fost sau că ești o inspirație pentru ei? Pentru ei? Da. Cred că sunt. Ești sigur. Sigur. Dar cred că va ieși la suprafață chestia asta un pic mai târziu. Când vor avea iubită? Dacă Da, nu. cred că atunci. Cred că atunci va fi o problemă. Apropo de frumos, nu pot să nu fac legătura între frumos și castelul de la Jidvei, Betlenhaller și ceea ce au construit familia Necșulescu. Care este percepția ta față de lumea vinului românesc? Cum o vezi? Ziceai că de un an aproximativ ai această colaborare cu Jidvei. Cum o vezi tu lumea vinului? Am luat contact cu lumea vinului românesc recent, la modul acesta mai aplicat, mai implicat și mai aplicat. Prin vizita pe care am făcut-o anul trecut, prima oară la castelul Betlenhaller, vizită care a fost impresionantă. Mi-a arătat că atunci când vrei să construiești ceva frumos dintr-un brand și ai și de ce să te legi, poți să scoți ceva spectaculos. Pentru că acolo în colina Târnavelor, da, pe dealul Târnavelor, natura este fantastică, avem via care este și ea minunată și în mijlocul ei se află castelul. Cred că familia Necșulescu a înțeles foarte bine faptul că un brand cu greutate, cu un astfel de asset, nu face decât să ridice nivelul brandului și mai sus și să-l ducă la un nivel care este comparabil cu ceea ce se întâmplă în țări mari. Când ne gândim la Italia, când ne gândim la Franța, există această alăturare între un castel și un vin. Este de o eleganță și de o... Nu știu, aș putea folosi cuvântul perfecțiune? Da. Pentru că este ca și frumusețea asta în ochii celui sau celei care o privește. Am fost impresionată de atenția la detalii și pentru mine oamenii care sunt atenți la detalii înseamnă foarte mult. Niște oameni care gândesc dincolo de suprafață, care gândesc în profunzime, care gândesc în perspectivă și care îmi inspiră încredere pentru a deveni clientă și prietenă. Dar despre Paris ce spui? M-aș muta la Paris. Într-un castel. Și Brâncuș? Vai de capul. A fost cea mai frumoasă expoziție pe care am văzut-o în viața mea. A fost efectiv genul ăla de sentiment de piele de găină de când pășești în expoziție și până ieși de acolo. Cred că a fost un cumul de factori care a contribuit la această senzație. Pe de o parte, operele lui Brâncuș sunt din altă lume.
cred că poartă cu ele o energie foarte puternică și dusă cumva spre cer. Dincolo de asta, tot momentul a fost pentru România o dovadă că suntem la un anumit nivel, prin felul în care am fost reprezentați de oamenii prezenți acolo și prin felul în care am putut să avem un vin românesc, vin oficial al vernisajului. Mândră. Cât de mândră ai putut să fii? Pentru mine mândria a fost, da, într-adevăr că sunt româncă și că în contextul respectiv am contribuit un pic la imaginea României într-o țară pretențioasă, foarte bun cuvântul, mulțumesc, foarte bun cuvântul, dar în același timp am fost un spectator humble, la o desfășurare de forțe extraordinară. Să știi că m-am gândit la tine, eram în Dubai în săptămâna respectivă și urmăream postările pe Facebook, pe Instagram și dacă eu m-am emoționat de acasă pentru evenimentul care a adus valoare nu doar vinului produs de Jitbey, nu doar vinului românesc, ci a țării, cum spui tu, și cumva ne-a făcut pe toți să ne simțim mai apreciați, mai multă și mai aproape de Brâncuș și poate ne-a făcut să ne mai gândim un picuț la cum îi putem sprijini pe cei care pot aduce valoare țării, pentru că dacă ne ducem în istorie la felul în care Brâncuș a fost apreciat sau în ghilimele la momentul respectiv de țara noastră, poate n-am mai spune că e parizian sau ce am spune, nu, artistul respectiv este român și noi l-am ajutat să crească. Am o curiozitate, Sonia, povestind acum cu tine, între vinurile care au fost prezentate cu această ocazie la Paris, în momentul în care ai degustat sau ai servit un vin, nu cumva a fost mai bun în ocazia respectivă? Deci cum e să bei un Pinot Noir privind turnul Eiffel? Eleganța vinului Pinot Noir roșu este incontestabilă, eleganța Parisului este incontestabilă, este un match made in heaven. Să înțeleg că este unul dintre vinurile tale preferate. Absolut, da. Pinot Noir roșu este ceva minunat, pentru că este un vin, e un vin ușor, nu e genul la corpor, dar în același timp are o catifelare și o eleganță care eu cred cumva că în care mă regăsesc într-o anumită măsură. Discutam cu Roxana, care este la birou în momentul acesta și care ne-a trimis această sticlă cu vin. Ce să vă trimit, Marina? La un Pinot Noir roșu sau un spumant Mysterium? Și am zis, și mie îmi place foarte mult Pinot Noir roșu, dar având în vedere ora, totuși să rămânem pe Pinot Noir, dar în versiune spumant, în versiune roze. Am văzut că îți place foarte mult și zona de gastronomie. Deseori gătești, mai ales în mod salutar, adică cu foarte multă atenție la sănătate. Este vinul, din punctul tău de vedere, un aliment sănătos? Hai să o luăm așa. Nici nu vreau să mă gândesc la acest aspect. Pentru că vinul este îi spunem aliment? Putem să-i spunem un aliment, putem să-i spunem băutură, este un element care se regăsește în viețile noastre de când ne naștem și până murim. Sănătos. Deci nu mă interesează. Da, eu zic că este sănătos un vin curat, un vin bine făcut, un vin pe care îl consumi în niște cantități decente, moderate. Nu cred că are cum să nu fie sănătos. Pentru că tot ceea ce face bine sufletului este sănătos. Pentru că te-am mai văzut în câteva videouri, când găteai mai avea și un pahar. Deci nu există să... Doamne, deci așa există să gătesc fără un pahar de vin. Nu există. Adică mi se pare că e atât de potrivit în peisaj, așa cum mi se pare că la un prânz pe care vrei să-l iei și să-l savurezi, e potrivit să bei un pahar de vin alb sau roze sau dimineața la micul dejun, când mergi într-o vacanță, să savurezi un spumant. Este minunat. Tot așa seara, când stai la o conversație, o oră, două, cum e să bei un pahar de vin roșu? 2 pahare de vin roșu bun. Deci nu te mai întreb
alb sau roșu? Deja ai răspuns roșu în 2-3... Da, mai ales în perioada de anotimp rece, prefer vinul roșu. Pe măsură ce se mai încălzește, trec pe alb. De când ai început colaborarea cu Jitvia, ei s-a întâmplat să fii întrebată ce vin îmi recomanzi sau ce să cumpăr sau de unde să cumpăr sau să... Asta nu am fost întrebată, în schimb am fost întrebată, chiar e bun? Da, chiar e foarte bun. Și tu, și am mai avut o întrebare, așa o chestie, un mic răutăcism. Pe bune, bei spumant la micul dejun? Cine bea spumant la micul dejun? La castel și la... da, se bea spumant la micul dejun. Și îmi place să beau spumant la micul dejun. Ai vreo asociere preferată? Nu știu, când îți place să consumi mai mult vin, cu care dintre preparate? Cred că la paste îmi place foarte tare să beau vin, dar și la carne. N-are cum să nu-ți placă la o friptură un pahar de vin roșu, ca să menționez pentru a treia oară paharul de vin roșu. Și cu asta... Și care are în plus resveratrol, da, avem antioxidanți. Deci ne întoarcem la sănătate, iată. Sonia, tu ai 2 băieți la o vârstă foarte interesantă. Da. Ai avut de-a face cu discuții legate de alcool cu băieții tăi? Cum gestionezi acest subiect? Sigur că am discutat cu ei despre subiectul ăsta și sigur că băieții sunt la vârsta la care sunt curioși și încearcă. Dacă avem pretenția de la niște tineri, începând cu 17 ani, știu, ok, nu este 18, dar realitatea, adică faptul că noi spunem, nu, până la 18 ani copiii nu s-au atins, negăm realitatea, fugim de realitate. Eu sunt un om ancorat în realitate și da, bineînțeles că au venit și mi-au spus, am încercat, am băut nu știu ce. Nu mi-a plăcut, dar mi-a plăcut altceva. I-am văzut deschiși către vin. Ai mei acum au peste 18 ani amândoi, deci sunt majori, pot să consume și să achiziționeze. Exact. Și mi se pare important să le cultiv gustul pentru ceva de calitate. Prefer, Jack, dându-le să guste. Luați și gustați, luați. Ia vedeți asta. Știi cum, în momentul în care îi pui să guste un vin și le spui, cum ți se pare? Îi întreb, cum ți se pare? Îi provoci un pic să perceapă mai mult decât ideea că au un pahar cu alcool în față. Să se gândească la gust. Poate să identifice niște arome în băutura respectivă, în vinul respectiv. Și desigur, să-i înveți în prima fază cu ceva mai ușurel, nu să parcurgă fiecare etapă. Știi cum în străinătate, că vorbeam mai devreme la școală, se educă gustul pentru artă, pentru cultură, pentru viața bună. Da? Când ne gândim la Franța, la Italia, în casă se crește cu genul acesta de obicei. Poate că și la noi e cazul să facem un pic de educație în ceea ce înseamnă viața și cum o putem savura. Să o savurăm, nu să abuzăm. E foarte multă nevoie de dialog pe acest subiect, în primul rând. Și eram curioasă să văd cum gestionezi tu, pentru că sunt conștientă din experiența mea în România că prea puțin vine din partea școlilor, din partea societății, atunci când vine vorba de cultură în a consuma vin și despre vin, având în vedere că vinul pentru... Câteodată noi suntem în aparență foarte mai catolici decât papa, suntem nu, cu totul cu nu în brațe. Și când interzici orice, nu stârnești decât curiozitate și extreme. Poate dacă am cultiva niște informații, niște gusturi, nu ar mai exista. Eu nu am avut probleme cu copiii să vină vreodată acasă. Înțelegeți? Dar nu am avut așa ceva. Și asta vine din educație sau vine din... Vine dintr-un dialog în care vezi, e ok. Cu siguranță toți adolescenții pe lumea asta au băut la un moment dat mai mult decât era cazul. Și am zis, vedeți, că nu te simți bine după aia. Nu o să-ți placă. Nu despre asta e vorba, să bei.
nu trebuie să-ți pierzi capacitățile intelectuale și fizice, pentru că poți ajunge inclusiv în pericol. Cumva, spunând, sper că a ajuns la ei informație. Și îi văd bine. Nu trăiesc cu spaimă din punctul acesta de vedere. Bravo! O să mai vedem pe parcurs. Dar nu zic că e bine. Ajungi până la vârsta asta, Nu? bine? Da. Da. De aici doar mai bine da, trebuie să vină. Da. Ce planuri de viitor ai? Nu vorbesc despre planurile de viitor. Păi tocmai ne-ai spus că peste o lună... Bine, astea sunt deja... E în curs, e un proiect în curs de... Vreau să mă concentrez foarte mult pe site, pe care să-l cresc. Vreau să mă concentrez pe proiecte noi, pe ceva productiv și concret. Vreau să călătoresc, să trăiesc o viață bună. Aici ajungeam. Vreau să călătoresc, trăiesc o viață bună, frumoasă și... Cât ai stat în Toscana acum? O săptămână. O săptămână. Da. Ce ai învățat în săptămâna asta în frumoasa Italie? De exemplu, am învățat că poți să fii spontan când călătorești, pentru că în această săptămână ne-am planificat de acasă doar 6 nopți în care am stat acolo, doar 5 nopți ne-am luat cazare, doar pentru 5 nopți ne-am luat cazare și pe a 6 am lăsat-o, zic, spontan, vedem atunci la fața locului. Și în acea spontaneitate, căutând pe internet, am găsit o vilă. Vila Dianella. Am uitat, mi s-a părut ok, cumva la nivelul la care îmi doream, cu podgorie de vin, în vârf de deal, cu verdeață de jur împrejur. Ajungem acolo, drumul cam rupt. Zic, aoleo, dacă am dat vreo kicks. Nu-mi place să ajung să stau într-un loc care nu mă face să mă simt confortabil. Și pe măsură ce ne apropiam de intrare, tot vedeam niște portocali, lămâie, niște ghivece din alea de ceramică enorme. Zic, stai că nu e rău. Ne dăm jos, de la recepție ne duce pe niște culoare destul de întortocheate, așa, către cameră, o cameră spectaculoasă, cu mobilă veche, cu cărți de Petrarca pe acolo, cu tablouri de istorie, cu o scrisoare către un prinț. Zic, stai să vezi că aici e ceva. Ne o mai luăm prin casă la plimbare ca să o descoperim. Ajung într-o încăpere ceva, un living cu niște tapiserii enorme pe pereți, tot așa cu mobilă veche. Și îl întreb pe recepționar. Zic, da, aici care e istoria? Păi, ați auzit de familia Medici? Da, păi a fost o casă de vânătoare a familiei de Medici. Doar atâta. Zic, ia uite ce fain e câteodată să fii spontan. Și ce mai îmi place foarte mult în călătorie este să fiu deschisă către partea asta culinară. Sunt prea deschisă către partea culinară, cred. Aici deschizi un nou episod. Da, iar Italia este o țară foarte periculoasă pentru silueta noastră. Dar cu multe beneficii în a învăța să trăim și să ne bucurăm de simplitate. Exact. Și cu atât mai mult consider că colaborarea ta cu și Castelul Betlenhaller este una reușită și, Doamne, dă la cât mai mult timp de acum încolo. Abia aștept să ne vedem la castel. Abia aștept să ajung după ce se termină bacul, după ce se termină bacalaureatul și după aia aș vrea câteva zile să petrec în liniștea aceea, să mă bucur și de gastronomia locului, pentru că e foarte interesant ceea ce au făcut acolo și mi-ar plăcea să fac chiar o paralelă cumva între Castelul Betlenhaller, care a fost castel de vânătoare, și vila asta despre care povesteam a familiei Medici, tot vilă de vânătoare. În Italia ei și-au dezvoltat o linie de produse, vorbim despre ulei, producție proprie, despre produse cosmetice, despre produse alimentare. Tot așa și la castel au linia lor proprie de alimente. Cămara cu bunătăți, să ducem te jos la subsol. Da, găbănașul castelului. Da. Așa. Da, despre asta este vorba, despre a... Putem să folosim cuvântul a specula într-un sens pozitiv, dar ceea ce pământul îți oferă, ceea ce poți face pe pământul propriei țări. Dragilor, vă invit să revedeți materialul pe care l-am înregistrat cu câteva luni în urmă, unde puneam în valoare exact ceea ce Sonia spunea mai devreme.
poți face atât de mult doar privind cu atenție ceea ce ai în jur și fructificând ceea ce pe de-o parte natura ne-a lăsat, dar și inteligența familiei, pentru că e nevoie de cultură, e nevoie de multă muncă, dar și de viziune, astfel încât să pui în valoare între contextul. Dar multă muncă. Niciodată nu trebuie să uităm că lucrurile astea se fac cu implicare, cu muncă. Nu se poate altfel. La fel ca și tine, harnică, muncitoare. Încă nu știu fără muncă. Nu se poate, Sonia, fără muncă și asta o știm. Încă nu știu. Dacă vreodată vei găsi o scurtătură, dă un telefon, te rog. Și disciplină. Exact. Tare mulțumesc, Sonia, pentru acest dialog. Mă bucur din suflet că am reușit să ne sincronizăm. De mult timp planuim lucrurile astea. Și abia aștept să ne vedem la Castel de data aceasta sau de ce nu în Italia, având în vedere pasiunea ta nouă pentru această țară. Putem să și ciocnim în acesta. Cu mare drag. Dragă Sonia, Doamne ajută la mulți ani, multă putere de muncă și sănătate și mereu astfel de vinuri bune precum acestea. Și o viață bună. Cu atât mai mult. A devenit mai bună între timp. Da. Dragilor, vă mulțumim că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Vă invit să revedeți și alte materiale realizate, fie la Castelul Betlenhaller, dar și interviuri cu familia Necșulescu. Ne vedem data viitoare cu un nou episod Wines of Romania Podcast.